Povestea asta pare inventată, dar poți să o verifici singur după ce vezi tot videoclipul, practic toată povestea, da? Un sat cu mai puțin de 1000 de locuitori, mai exact 813 dacă nu mă înșel, te-ai aștepta să joace în Liga 5-a, maxim în Liga 4-a, pe niște terenuri destul de rele și fără să emită pretenții de promovare în Liga 3-a, a 2-a sau Prima Ligă. Dacă ți-aș spune că într-o țară din Europa, o astfel de echipă dintr-un astfel de sat evoluează în Prima Ligă. Înainte să continuăm povestea, te-aș invita să dai tu un follow, te rog, din inimă, ca să ne strângem cât mai repede 130.000 de urmăritori, că suntem foarte aproape, da? E bine, această echipă nu numai că joacă în Liga 1, ci este și pe prima poziție. Și nu este pe prima poziție după o etapă, două, după 18 etape. Și nu este vorba de Malta, San Marino, Liechtenstein sau mai știu eu ce altă țară din asta mică. Nu, e vorba de dita mai Suedia, care Suedia are multe echipe de tradiție și mari care au evoluat prin Europa și așa mai departe. Dar uite că această echipă, a cărui nume nu știu să-l pronunț corect, Jalbi sau cum se numește, Malbi, habar n-am, dar această echipă din acest sat atât de mic cu 813 locuitori, uite că este pe prima poziție după 18 etape și visează frumos, nu? Poate titlul nu-l câștigă ei, dar cum ar fi să evolueze în Europa? Incredibilă povestea, cel puțin mie chiar îmi place fotbalul ăsta din sate și din comune, pentru că te simți așa mai aproape, comunitatea e mai strânsă și chiar foarte tare. Le urez mult succes și să-i vedem în Europa sezonul viitor. Poate ne și întâlnim cu ei, cu o echipă românească.